Atitudine corectă și de caracter a liderilor PSD-Olt, care au dorit să lase justiția să-și facă datoria, chiar dacă la nivel județean PSD-Olt a avut de suferit din cauza campaniei electorale greșit gestionate la nivel central. În momentul de față avem un exit poll care pentru Partidul Social Democrat nu arată foarte bine. E o lecție pe care orice om politic trebuie să o ia în considerare. Așa cum știți, noi la Olt n-am fost de acord cu modul de campanie care s-a făcut la nivel național, cu inaugurări fastoase, cu meeting-uri la care au adus oamenii din localități, oamenii noștri, votanții PSD, i-am pus pe drumuri. Așa cum știți, noi am preferat să facem o campanie din poartă în poartă, din casă în casă și am încercat să stăm de vorbă cu oamenii, să le prezentăm lucrurile bune pe care le-am făcut. Din păcate, la nivel național, se pare că n-am fost în stare să prezentăm aceste lucruri foarte bine și așa cum de-a lungul timpului organizația de la Olt a spus-o, se pare că avem un eșec al managementului la nivel de partid, la nivel național. Președintele PSD Olt a precizat că la nivelul județului scorul obținut de formațiunea pe care o conduce va fi mai bun decât cel înregistrat la nivel național. În Olt, PSD a obținut un scor de 42,98% potrivit numărătorii paralele a partidelor. La nivelul județului ne așteptăm la un scor mai bun și pe această cale țin să le mulțumesc cetățenilor din județul Olt care ne-au votat și ne-au acordat încredere în continuare. Vreau să le mulțumesc tuturor militanților și membrilor de partid PSD pentru efortul care l-au făcut de a merge la oameni și le-a prezenta programul nostru de guvernare și în același timp vreau să le mulțumesc și ziariștilor și presei care ne-au prezentat foarte bine toate realizările din județul lor pe care noi le-am făcut. Întrebat dacă îi va cere demisia lui Liviu Dragnea, Oprescu a declarat că se impune o analiză mai atentă a situației. Liderii PSD-Olt au tras un semnal de alarmă încă de acum 8 luni în legătură cu modul în care este condus partidul la nivel central. Acum însă, înainte cu o zi ca Liviu Dragnea să-și afle sentința, și-au păstrat atitudinea neutră. Cred că cel mai bine ar fi să așteptăm numărătoarea voturilor și să vorbim despre aceste lucruri după numărătoarea voturilor. În moment de față, cred că pe baza unui exit poll ar fi o repezeală să vorbim despre ceea ce urmează să întâmple. În baza rezultatelor oficiale, care probabil mâine le vom avea, vom analiza și vom sta de vorbă și vom cere măsuri în consecință. Liviu Dragnea a fost condamnat astăzi la 3 ani și 6 luni de închisoare cu executare, decizia fiind definitivă.